Ce să zic, el a avut astmă și a fost beteag 6 săptămâni o stat pe pat, l-a grijă mama. M-au trimis la moară să fac farină ca să avem de coleașă. La o copilă de 9 ani m-am dus cu un săcuiesc la moră și ne-am făcut farină. Am venit. Mi-a pus mama să mănânc și am stat înaintea sobii, nu mai puteam de frică. A fost vineri înainte de la satul Săcului, de postul mare. A fost în februarie, prin martie, așa și sănătate. Și mi-a pus să mănânc. Mi-a pus căleașă cu lapte dulce. Nu, niciodată. Și am stat acolo în fața sobii și am mâncat. Și nu mă văd pe tata că se lungește și i-am văzut ochii, parcă-i văd amu, albaștri. Nu, apoi striga mama la Ione, Ione.